Dă-te, bă, stai tu, e timini, bă, dă-te, dă-te, bă. Dă-te, bă. Dă-te și tu, bă. E cu minte, va, handicapat-o. Aoleu, oleu, pe cine iubesc eu aici. Și tu, fai? Se tu? Avem și un furcel. Dă-te, bă, mai încolo. Dă-te, tora. Hai, gata, gata. Nu mai te pune va pe mine, că el grea va. Va, urecheată. Sticlele. Dă-te. Dă-te-le acum, hercana. Hai o tonă, bă! Bă, nu mușca, fă. Fii cu minte. Fii cu minte, vă, că m-am obosit. Ce vrei și tu să vezi cum am zbulit așa de pe bot?